Bună! Simt nevoia să fac un video citind cartea Positive Intelligence, care este absolutely mind-blowing, vă recomand din suflet. Ajung iar la concluzia asta, foarte tristă și apăsătoare. Noi adulții și noi copiii părinților noștri, iubirea asta necondiționată de care tot vorbim, acceptarea necondiționată a copiilor noștri așa cum sunt și chiar acceptarea noastră proprie. Să ne fie foarte clar că antonimul lui acceptare este non-acceptare. Este, de fapt, respingere. Și atunci când un copil sau un elev nu se simte acceptat, se simte respins de noi ca profesori, ca părinți, adulții din viața lor. Și citeam în cartea asta absolut senzațională. Când vorbim de iubire necondiționată, copiii iubesc necondiționat. Copiii iubesc necondiționat cu tot sufletul lor. Orice ar face mami și tati, orice ar face rău, intenționat sau neintenționat, copiii își vor iubi părinții cu tot sufletul lor. Când părinții sunt răi și cicălitori sau neintenționat fac lucruri, aud foarte mult părinți care au un limbaj de care nu-și dau seama. De genul, de ce nu poți să faci tu ceva ca lumea? De ce nu poți și tu să? Acest de ce nu poți și tu să? De ce nu poți să stai și tu acolo? De ce nu poți să stai și tu cu minte? De ce nu poți să stai și tu cu minte la masă? De ce nu poți să stai ca altul? Comparații. Toate lucrurile astea denotă neacceptare și respingere. Tu nu ești suficient de bun. Nu stai cum trebuie. Nu faci cum trebuie. Cum mi-aș dori eu. Copiii, chiar și în cazul ăsta în care își aud permanent lucrurile astea, își iubesc părinții necondiționat. Îi iubesc din tot sufletul. Simt respingerea asta and they're acting out și se comportă într-un fel ciudat ca să atragă atenția. De multe ori o vor face într-un fel provocativ și care pare că copilul este rău, este neascultător, este, oh, nu mai pot cu el. Dar copilul doar reacționează la nivel foarte inconștient la respingerea pe care o simte din partea părintelui. Ce se întâmplă și este tragic este că la un moment dat, foarte târziu, copiii vor înceta să-și mai iubească părinții. Și le va fi rușine de sentimentul ăsta. Va fi o povară pentru ei. Nu vor putea să recunoască, va fi greu. Se vor blama, se vor critica cum să nu iubesc pe mama și pe tata, cum să nu iubesc când ei sunt părinții mei. Și toate astea vin din non-acceptare. Din non-acceptarea inițială a copilului. Și cel mai tragic este că la un moment dat, cu prima ocazie pe care o vor avea, copiii vor pleca de acasă. Că vor pleca la facultate, că vor pleca în altă țară străină, și nu vor pleca neapărat, și copiii noștri din România nu ne pleacă neapărat pentru un trai mai bun. Nu ne pleacă neapărat pentru o universitate mai bună. Ne pleacă pentru că fug de această respingere pe care o simt atât de mult și care nu mai poate la un moment dat să fie suportată. Și în momentul în care pot, legal, și au vârsta necesară să plece, vor pleca. Și vor pleca cu inima strânsă. Dar o vor face. Și poate nu vor mai veni acasă nici de Paște, nici de Crăciun, sau vor evita. Vor veni așa, că trebuie. Dar nu vor veni acolo cu tot sufletul. Pentru că în ei este respingerea cu cicăleri mărunte de când erau mici. Și nu generalizez. Și nu luați lucrurile astea ca o generalizare. Dar văd foarte multe lucruri de genul ăsta în jurul meu. Foarte multe. Chinuitor de multe. Și atunci știu că acest ciclu vicios, părintele, dacă copilul nu vine acasă de Crăciun, de Paște, o să zicați nerecunoscător cât am făcut pentru el. Cât a făcut pentru el se traduce în câți bani am stat și am muncit, overtime, ore suplimentare, un job mizer sau am stat într-o relație sau orice. Cât am făcut pentru el. Dar copilul n-a simțit așa, la modul sufletește. Și mai ales când ei sunt mici
și să ținem minte că ei reacționează, ei sunt pe emoție, nu sunt pe cognitiv. Și este un cerc vicios în care ei spun părinții ce copil nerecunoscător am crescut, câte am făcut pentru el. Iar copiii, mai ales dacă sunt frați, la un moment dat o să aibă curaj să spună unul altuia cât am suferit când eram mic. Din comparații, din greșelile părinților, inconștiente. De cele mai multe ori inconștiente. Dar când o să devenim conștienți? Nu putem să ne așteptăm de la ei, micuții, să devină conștienți. Conștienții putem să devenim noi, adulții, din viața lor. Și este atât de simplu să fim prezenți și să-i acceptăm așa cum sunt. Nu cu de ce n-ai făcut asta, de ce nu faci așa, de ce mereu ești nu știu cum. Să găsim bucuria de a redescoperi viața prin ochii copiilor noștri. Să avem curiozitatea, să vedem cum interpretează ei viața, mai ales când sunt micuți. Vorbele care le spun, acțiunile pe care întreprind, cutezanța pe care o au. Și nu să găsim în totul lucruri că sunt, nu știu cum. Da. Nu. Cred că trebuie să citim mult. Cred că cititul în sine nu este suficient. Este nevoie să meargă mână-mână cu introspecție. Și în momentul în care avem momente în viață, am lăsat deoparte cititul și avem momente în care pur și simplu izbucnesc într-un nervi pe copil, pe elev, pe cel mai mic. Eu am putere, da? Și cred că cumva că sunt mai mare ca vârstă, îmi dă puterea absolută să mă comport în orice fel. Stop! Pause! Take a break! Și pur și simplu stai și acceptă copilul ăla așa cum e. Și îmbrățișează-l și acceptă. Și lucrurile atunci se vor schimba. Atunci abia se vor schimba. La fel și cu soț, și cu soție, și toate cele. Dar în special cu copii, acolo e suferința. Acolo e suferința enormă. Și acolo vor pleca. Și nouă ne va părea rău și voi blama tot pe ei. Da. De asta ne pleacă copiii în străinătate. De asta ne pleacă. Și de asta nu vin cu tot dragul de Crăciun și de Paște acasă. De asta nu vin. Ok, asta a fost filozofia pe ziua de azi. Așa am simțit, așa v-am spus. Numai bine, pa, pa!